Facem o tăiere la un măr de talie mică, Red Love. El este altoit pe un port altoit de talie redusă, creșterile sunt reduse, se vede după cum a pornit el, deja avem elemente de rod. El a fost plantat și scurtat. De la nivelul ăsta a crescut un an, 2 ani. Deci avem 2 ani de creștere și el a ajuns în faza asta. Anul trecut, deci după un an de la plantare, a generat ramuri aici, stânga, dreapta, roată, foarte frumoase. Am făcut un tutorial în care am scurtat aceste ramuri, vedeți? De aici, le-am scurtat și de aici. Și am așteptat acum, după un an de zile, să vedem ce o să se întâmple. Ce s-a întâmplat? Vreau să vă spun tot acum că toată lumea spune că dacă scurtezi o ramură anuală, faci măturoaie. Este o expresie care este greșit, eronată interpretat, pentru că orice scurtare generează elemente noi și ne bucurăm de ele pentru că avem din ce face ceea ce vreți să facem noi. Vedeți? Mai mult de atâta, o ramură scurtată va genera elemente de rod pe partea rămasă, vedeți? Cum în cazul nostru aici, deja avem un element de rod, adică un pinten care va fructifica anul acesta. În partea asta, la fel, am făcut o scurtare de aici, vedeți, mai scurățăm zona asta și avem o ramură, două. Avem o nuielușă și o zmicea foarte lungă. Aici n-am mai făcut o scurtare și a crescut mult mai bine decât cele două ramuri, vedeți? Asta a fost scurtată, a generat două elemente noi, care au și muguri în vârful lor, deci două nuielușe, iar partea nescurtată a continuat, a crescut și a făcut o zmicea foarte lungă. Bun, deci așa se comportă mărul când scurtăm o ramură anuală sau o lăsăm nescurtată. Bun, la nivelul următor a generat țepușul 1, 2, 3 și o creștere în continuare în partea superioară. Cum facem în anul acesta? Venim și facem scurtări în continuare, să ramificăm, să împodobim pomul, pentru că nu va crește foarte înalt. Nu lăsăm să crească înalt, pentru că nu are stabilitate și va trebui susținut cu anumite materiale. Nu facem așa ceva, nu facem suport foarte mult, aglomerăm zona și nu dă bine la imagine, că suntem pe litoral, aici trebuie să arate frumos, iar pomul să se autosusțină. Ce facem în continuare? Facem la fel scurtări cum am făcut și anul trecut. Această zmicea o vom scurta de undeva de aici. De ce scurtăm de aici? Pentru că urmează și facem scurtări și aici. Chiar dacă avem elemente de rod, vedeți? Aici nu e lușa asta. Nu mă interesează rod, mă interesează să formăm coroană, că pomul este foarte tânăr. Facem o trecere către exterior, facem o trecere către exterior, la un mugure mă refer, da, și aici și aici. Facem și aici, scurtăm mai de jos aici, vedeți dumneavoastră. Vedeți, s-a făcut o scurtare aici. N-a pornit mugurii care am vrut noi, a pornit din interior. Și atunci a pornit o ramură pe interior. Bun, acum am nevoie de ramura asta, vedeți, să vină așa. Nu pot să o trag să o leg, nu mă interesează. Vom face o scurtare mai de jos, de la mugurile exterior de aici. Făcând o scurtare mai de jos, acest mugure va porni mult mai puternic, fiind scurtă ramura, mult mai puternic decât mugurile de aceste ramuri. Și atunci bănuiesc că va veni și va crește, va ajunge la același nivel. Anul următor vom scurta la același nivel. Facem o scurtare și aici, către exterior. Aici facem același lucru ca aici, vedeți? A plecat către interior, facem o scurtare mai de jos, de aici, ca să plecem în zona respectivă, adică în zona care ne dorim noi, ca să facem deschidere, să facem coroana frumoasă. Am făcut partea de jos. Acum așteptăm ca în vară, suntem în 4 aprilie acum, așteptăm ca de aici să genereze pinteni, țepușe, iar de aici ramuri noi care să continue extinderea ramurilor de schelet, a coroanei. Aici avem o singură ramură, vedeți? O să o scurtăm și pe asta cât mai de jos, să genereze stânga, dreapta sau chiar mai mulți lăstari. Am scurtat ramura asta, vedeți, ca să ramifice, dar în zona opusă nu avem nimic. De ce? Pentru că lungimea lui anuală este foarte mare, avem 60 de centimetri. Este foarte lung, trebuie 40-50 și atunci aveam garnisită zona. Așa s-a de garnisit, vedeți, avem câțiva pintine aici și nu-mi place deloc treaba asta. Putem să lăsăm așa,
să ramifici aici, iar în partea asta opusă aici să facem niște incizii, câteva incizii și o să vă arăt imediat cum procedăm noi. Facem o incizie aici, vedeți, deasupra la un mugure, da? Facem o incizie ca să oprim seva de trecere mai departe, să oprească ele, să pornească în vegetație. Facem una aici, să avem aici o ramificație și aici o ramificație. Dar, totuși, nu este un pom frumos. Poate va genera, poate nu va genera. Cel mai sigur este că aceste elemente vor fi care vor genera etajul următor față de cel anterior. Și atunci, eu prefer, având în vedere că vorbim de un pom care trăiește mai mulți ani și nu îl înlocuim în fiecare an, eu aș prefera în felul următor. Îl scoatem de aici, deci facem o tăiere de aici, da? Și scurtăm ramura asta la 2 muguri vegetativi, așa. Și de aici scoatem cu transfer către ramura asta. Asta ce înseamnă? Înseamnă că acum în primăvară va porni în vegetație acest muguri vegetativ și cu ăsta de aici. Îl vom opri pe unul de ei care crește mai frumos, așa, și pe altul le eliminăm. Lăsăm să crească, iar în primăvara următoare nu mai facem aceeași greșeală să lăsăm 60 de centimetri. Îl vom opri undeva la maxim 40, eu aș zice chiar 30, ca să avem mai multe etaje de genul acesta, să împodobim pomul, ca să fie la o înălțime maxim de 2 metri. Maxim 2 metri și să fie bine încărcat cu ramificații, cu ramuri de schele, semischele, pe toată lungimea lui, ca să avem și fructe și să fie cu o stabilitate bună. Am făcut această tăiere, sper că în primăvara următoare să fim iar aici, să reluăm, să vedem ce am făcut noi anul acesta, să avem o continuitate până intră el pe rod perfect și vom avea un pom întreg, bine format și cu fructe pe el. Ăsta a fost tutorialul. La revedere și succes pe toată linia!